Bună ziua, sunt tot eu, Andrada, și aș vrea să vă prezint alt ponei nou. Acesta este Pinkie Pie. O să desfac imediat, cât pot de repede. Gata, l-am scos. Are un puflet la coliță. Este foarte, foarte drăguță. Dacă vă uitați, are și sclipici, puțin sclipici. E lucioasă. Și are un semn de scanat. Și a venit împreună cu acest piepene galben și această hârtie mare. Și mă bucur că v-ați uitat la videoclipul meu. O să mai fac videoclipe și ne vedem și data viitoare. La revedere!